Unul dintre cei doi inspectori adjuncți de la Inspectoratul Școlar Județean Botoșani nu va participa la concursul organizat de Ministerul Educației. În cadrul conferinței de presă organizată la ISJ, marți, 24 martie, Dragoș Cristea, inspectorul școlar adjunct, a declarat că nu se va mai înscrie la concursul pentru ocuparea postului pe care se află în prezent. Nu, eu nu voi participa la acest concurs. De ce? Din motive subiective care fac obiectul discuției publice. Gabriel Hârtie, al doilea inspector adjunct, a declarat că după ce va analiza condițiile care trebuiesc îndeplinite, va lua o decizie. Permisiunea noastră, până la vedere că termenul de înscriere e 5 aprilie, o să vă răspund la această întrebare săptămâna viitoare. Decizia lui Dragoș Cristea de a nu participa la concurs a luat-o prin surprindere pe Mihaela Huncă, inspectorul general, care nu era la curent cu decizia adjunctului ei.